Ziua bună, dragilor! Mă bucur tare să ne revedem și reauzim. Sunt Mihaela Tudor, sunt fondatoarea mișcării sociale We Are Half, care susține dezvoltarea independenței economice a femeilor și creșterea numărului lor în poziții de leadership. Suntem la un nou episod susținut de pagina de media și de fiecare dată încercăm să aflăm povești interesante de la oameni care întotdeauna au ceva de spus și care sunt implicați activ în această cauză socială deosebit de importantă pentru țara noastră, în care 46% dintre femei nu sunt active în câmpul muncii. Mulțumesc și astăzi vreau să vă prezint pe invitata mea, Elena Andrei. Este una dintre primele ambasadoare ale acestei mișcări sociale We Are Half, o femeie cu un suflet frumos care nu se teme să spună lucrurilor pe nume. Este o artistă vizuală cu experiență și ne bucurăm să o avem astăzi alături de noi. Bine ai venit, Elena! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu aici. Mă bucur și eu tare mult. Elena este și mamă, este și soloprenoare, chiar povesteam mai devreme înainte să intrăm că am obosit un pic în ceea ce privește piedicile pe care le tot întâmpinăm în această perioadă din cauza situației economice și sociale, dar nu e vorba despre asta astăzi, așa, și aș vrea să intrăm așa un pic în subiect, pentru că ești unul dintre puținii oameni pe care îi cunosc și mai ales o persoană care nu este prima dată când apare în public, dar care a fost întotdeauna foarte transparentă și sinceră și care, pe lângă statutul de artist vizual, pe care știu că îl stăpânești cu foarte multă măiestrie, am vorbit despre suferința și experiența care a transformat-o profund. Și vreau să vorbim și despre asta astăzi. Vreau să vorbim despre cum ai luat această decizie de a discuta în public despre lucrurile prin care treci. Nu pot să zic că a fost un moment anume în care am luat această decizie, dar pe măsură ce am înaintat în procesul meu de vindecare, am simțit nevoia să ajut și alte femei care sunt sau au fost în aceeași situație ca mine și care poate n-au avut curajul să vorbească despre asta. Cumva să le ofer și lor putere prin asumarea experienței pe care am avut-o eu. Vorbim cu siguranță despre un abuz, ca să înțeleagă și cei care ne urmăresc. Un abuz pe care l-ai suferit tu ca femeie, tu ca mamă, tu ca soție până la urmă. Cum ai navigat acea perioadă din a povesti oamenilor ce ți s-a întâmplat și, mai mult decât atât, a transforma această durere personală în altceva? Procesul a fost de lungă durată, mai ales pentru că în acea perioadă eu treceam prin toată partea juridică și legală și atunci se întâmpla totul în paralel. Deci și vindecarea se întâmpla în paralel și împuternicirea mea se întâmpla în paralel, dar și toată suferința pe care trebuia să o gestionez și peste care trebuia cumva să trec pentru a merge mai departe. Și mi s-a părut important, fiind artistă, să folosesc această experiență a mea pentru a da glas acestor trăiri prin artă. Mi s-a părut o variantă de vindecare foarte profundă. Și așa am ales să încep să vorbesc despre experiența mea, pentru că atunci când vorbești despre asta, cumva recunoști prin ce ai trecut, îți asumi prin ce ai trecut, poți să vezi mai ușor tiparele
și de ce ai ajuns acolo în momentul acela și poți să te vindeci și mai ușor din punctul meu de vedere. Atâta timp cât nu privești în față ceea ce ți s-a întâmplat, nu ai cum să treci peste și să ai o viață sănătoasă, mental și emoțional după, din punctul meu de vedere. Mi se pare foarte interesant că spui că am trecut prin această experiență cu toate odată. Pentru că, din punct de vedere juridic, tu aveai în acel moment un focus important pentru tine, acela de a ajunge să fii în siguranță. Exact. Dar în același timp, tu construiai și te reconstruiai pe tine. Povestește-ne un pic ca oamenii să înțeleagă ce înseamnă un astfel de proces, pentru că sunt multe femei care poate sunt în această situație, dar nu știu ce pași ar trebui făcuți și tu, din experiența ta, ca, permite-mi să spun, supraviețuitoare, din toate punctele de vedere, ai reușit nu doar să depășești acel moment, ci să renaști și să fii în sfârșit în siguranță și tu toată. Da, încă construind la mine, însă au fost mai multe etape și mai multe momente din toată călătoria aceasta. Prima a fost aceea legală prin care eu am hotărât să ies din acea relație și să apelez la autorități. Am luat un ordin de protecție, au mai urmat 2. Toate lucrurile acestea s-au întâmplat pe parcursul aproape 4 ani. 4 ani în care am trecut prin toate etapele legale, plus custodia pentru care luptam și care era și mai importantă pentru mine, pentru că era important să știu că copilul meu e în siguranță, că eu sunt în siguranță și multe alte aspecte legate de asta, aspecte adiacente la care nu te gândești inițial. Și cumva faptul că tu ești într-o stare de traumă, ai fost sub influența unui control coercitiv, trebuie să ieși din disonanța cognitivă în care ai stat atâția ani ca să recunoști și să poți să ieși de acolo. Adică te obișnuiești, practic, să fii tratat așa și să fii sub controlul abuzatorului. Asta spui? Da. Practic nu e că toată lumea spune da, de ce stai sau de ce rămân femeile. Nu e un proces care se întâmplă la secundă. E un proces foarte subtil și la noi este foarte puțin recunoscut partea asta cu abuzul emoțional, mental, financiar, toate care la final duc și la abuzul fizic. Dar ele sunt picătură cu picătură, se strâng în timp, tu nu le vezi acolo în momentul în care le trăiești. Le vezi după aceea, în momentul în care începi să te vindeci, în care începi să vezi tiparele de comportament ale tale, ale lui, de ce ai reacționat așa, de ce ai rămas. Sunt multe aspecte psihologice acolo. De ce oare o femeie ar accepta, din punctul tău de vedere, să intre într-o astfel de relație în care există abuz de toate părțile? E practic ce spuneam și mai devreme, că se întâmplă inițial, adică e un proces întreg, nu intri direct în abuz. Cumva sunt și niște tipare comportamentale acolo, psihologice, un tip de dependență care se dezvoltă, apoi dacă e dependența asta financiară, poate de persoana cu care ești, contează foarte mult și asta. Amenințările că, nu știu, nu o să mai ai copii lângă tine sau că îți ia copii și plus tot controlul ăsta și manipularea care se petrec de-a lungul timpului într-o astfel de relație, cumva încep să-ți știrbească ție din cine ești, ajungi să nu te mai recunoști pe tine, să nu mai știi pentru ce ești acolo, să intri în depresie, sunt multe etape și așa cum intri în aceste etape rând pe rând, așa reușești și să ieși, adică nu deodată, ci deconstruind tot abuzul ăsta interior care s-a construit în tine. Practic e un proces de deconstruire ca să te poți reconstrui înapoi. Cel puțin așa a fost la mine.
Are legătură, crezi, și cu modul în care sunt femeile crescute, cu modelele pe care le au în viață, să ajungă, să se nască această posibilitate, să ajungă în relații cu abuz? Sunt convinsă că are legătură foarte mult cu modul în care suntem crescute și poate nu neapărat crescute particular, dar și prin tot ce ne este impus de societate de-a lungul timpului, prin toate actele micro pe care le trăiești ca fată, ca femeie, presiunea asta socială de a fi tot timpul drăguț, de a zâmbi tot timpul, de a nu comenta, de a nu riposta. Practic toate astea duc foarte ușor spre o relație de abuz, din punctul meu de vedere. De aceea și vedem multe femei că nu recunosc semnele, pentru că nu au cum să le recunoască. Și contează foarte mult și educația pe care o primești nu numai în casă și ce vezi în casă, ci și în afară. Adică dacă tu din școală auzi că tot timpul contează mai mult ce vrea un băiat decât ce vrea o fată, sau că tu trebuie să fii drăguță, tu trebuie să stai acolo, tu ești harnică, dar nu e nevoie să faci alte lucruri, adică sunt multe tipare care tu trebuie să-i fii la cherem. Exact, și cumva suntem privite undeva mai jos, cu o treaptă mai jos decât... Cetățeni de mâna a doua, exact. Cum spun eu. Și atunci intră în tine niște tipare comportamentale. De-aia multe femei au un misoginism internalizat, pentru că, efectiv, fără să vrei, preiei aceste tipare, aceste moduri de a vedea lumea și o vezi prin ele. Și atunci, la fel, e un proces de deconstrucție, atât pentru femei cât și pentru bărbați, pentru că nici lor nu le este ok în tipul ăsta de narrativă. Niciunuia dintre noi nu ne e bine. Cu siguranță, într-o situație de agresivitate, e clar că este supus la foarte multă toxicitate și că trebuie susținuți, ajutați cei care înțeleg că nu este o normalitate să se petreacă lucrurile astfel. Ai spus că ai avut 4 ordine de restricție? 3. 3 ordine de restricție. Cât de greu este să iei această decizie? Ai luat-o imediat? Ai avut nevoie de timp ca să înțelegi că nu se mai poate așa și trebuie să merg la poliție, trebuie să mă protejeze cineva? Decizia atunci, pe moment, cumva a venit dintr-una într-alta. A fost un episod de violență mai puternic și atunci am ajuns la poliție și tot în aceeași zi am și luat ordinul. Adică nu m-am gândit în momentul ăla expres că o să o fac. Știu că mi-era foarte teamă de ideea asta că dacă iau ordin o să escaladeze lucrurile și o să fie mai greu și cumva înțeleg când femeile sunt puse în situația aceea și nu accept acum, de exemplu, să li se pună brățară abuzatorilor sau persoanelor cu care sunt în conflict, pentru că sunt multe chestii implicate. Rușinea că am ajuns în situația asta, vina față de el, că tatăl copilului, iubitul meu, tot felul de... Se întâmplă tot felul de procese interioare și tu oricum ești în traumă, deci n-ai cum să gândești clar. Faptul că nici autoritățile nu sunt educate în direcția aceasta, să ai un sprijin, să ai un sistem de suport, să ai un psiholog acolo care e alături când ți se pun întrebările acelea și, cum să zic eu, tot procesul cu autoritățile aia e o poveste în sine, întreagă. După ce că ești traumatizat în situația aceea, te retraumatizează, autoritățile au grijă să o facă de fiecare dată, adică cumva parcă împotriva hotărârii tale că ai vrut să ieși de acolo. Și atunci este și lupta aceasta, care se duce cu persoanele care ar trebui să te apere. Dar, ai simțit și tu personal asta în acele momente, că nu sunt suficient de empatici, că nu înțeleg sau par să înțeleagă prin ceea ce treci?
Eu, sincer, am simțit că nu înțeleg deloc și nu pot să zic că am avut parte de multă empatie de-a lungul acestor 3 ani în secțiile de poliție și am fost în mai multe secții de poliție pentru că atunci când ți se dă un ordin de protecție, ți se dă pentru fiecare loc unde la care ai tu acces, că e locul de muncă, grădinița copilului, atelierul, erau mai multe adrese și atunci fiecare adresă corespundea unei alte secții. Tu trebuia să povestești de fiecare dată, povestea, să spui de ce și inclusiv asta că nu au o bază de date în care ei să bage acolo, să-ți scrie și să vadă toată povestea, să nu trebuiască tu să reiterezi aceeași chestie la nesfârșit. Asta e o retraumatizare, nu știu, profundă din punctul meu de vedere. Și da, faptul că minimizează foarte mult lucrurile astea prin care trec femeile și nu e numai o poveste de la mine personal, ci pe care am auzit-o de-a lungul timpului la multe alte femei care au ales să iasă din astfel de relații. Câți ani avea băiatul tău în momentul în care s-au petrecut toate aceste lucruri? 4 ani. Avea 4 ani. Își mai aduce aminte ceva din momentele respective? Da și nu, adică eu am fost destul de transparentă față de el și nu în ideea că să creez o imagine de persoană rea a tatălui sau așa, ci în ideea că e mai bine să înțeleagă și să fie la curent cu niște lucruri, să nu presupună că e din vina lui sau că... Pentru că copiii cumva proiectează, sunt în perioada aia în care proiectează asupra lor și iau asupra lor niște lucruri pe care le văd în familie și atunci mi s-a părut corect față de el să îi povestesc așa cum s-a putut în momentul acela. Și pe parcursul timpului noi am mai discutat și am mai vorbit și el a înțeles niște lucruri. Acum e complicat să explici în genul ăsta de traumă, dar cumva își mai aduce și el aminte anumite aspecte. A reușit să-și construiască o relație cu tatălui? Momentan nu. Să înțeleg că nici tu nu mai ții legătura cu... Nu. Nu mai țineți legătura. Nu. Și am custodie exclusivă. Practic, mi-am dorit asta nu din ideea că nu voiam să existe o relație între ei, ci în ideea că nu voiam să fiu manipulată și să fie folosit copilul ca monedă de schimb într-o relație de adulți, ceea ce se și întâmpla. Și atunci mi s-a părut mai sănătos pentru toată lumea să știu că nu depind în decizii legate de viața copilului și de preocupările lui, de el sau de stările prin care trecea. Ți-a spus vreodată îmi pare rău pentru tot ce am făcut? Da, asta e o chestie pe care o fac oamenii de genul ăsta foarte des. Adică asta cum pare rău, odată la fiecare săptămână era. Adică nu e concludent faptul că îți zice îi pare rău și după aceea face aceleași lucruri. Cumva, probabil este unul dintre mecanismele prin care și se controlează relația, adică că te agăți de momentele acelea bune, nu știu, care devin din ce în ce mai rare, ca să poți să reziști în acea relație. Asta e o chestie așa generală care se întâmplă în multe relații de tipul ăsta. De ce crezi că bărbații pot recurge la astfel de abuzuri, de violențe, chiar față de omul cu care își împart viața? Cred că un psiholog ar fi mai potrivit să răspundă, dar din perspectiva mea mi se pare că niciodată nu ai astfel de reacții decât dacă la rândul tău ai trecut prin niște situații de abuz ca și copil. Și dacă cumva ai văzut lucrurile acestea în familia ta, acest tipar îl reiterezi tu, la rândul tău, în viața ta de adult. Și cumva crezi că așa se exprimă iubirea, cel puțin așa cred eu. Asta... Sau o corecție am auzit foarte des.
femeia trebuie corectată când greșește și asta este cale. Da, sunt aceste tipare comportamentale și aceste paradigme sociale cu care noi ne-am obișnuit, aceste cuvinte din moși strămoși și tot felul de zicale și tot felul de chestii pe care le luăm ca adevăruri absolute și nu le contestăm niciodată. Asta ține tot de educație, de un pic de dezvoltare de gândire critică, de educația ta ca persoană, adică să citești despre asta, să te intereseze și dezvoltarea ta interioară. Ceea ce de multe ori nu se întâmplă. Și nu se pune accent pe chestia asta la noi. Bărbații nu sunt învățați să vorbească despre emoțiile lor și să înțeleagă că e ok să fii și vulnerabil în foarte multe momente, pentru că suntem oameni, pentru că avem sentimente și avem trăiri. Cum vezi tu o rezolvare a acestei situații? Că lucrurile se agravează. În niciun caz nu trăim niște momente, din perspectiva violenței cel puțin, în care femeile se simt în siguranță și simt că drepturile lor constituționale sunt respectate. Sincer, sunt un pic lipsită de speranță uitându-mă în jur și uitându-mă inclusiv în online ce se întâmplă și violența online care escaladează apoi în violență fizică. Tot prin educarea propriilor noștri copii cred că putem să realizăm asta, prin învățarea copiilor atât fete cât și băieți, că există și alte moduri de a face lucrurile și pentru asta ar trebui cumva să se schimbe sistemic niște lucruri, adică și în școală, și la autorități, și prin microacte de a face lucrul ăsta. Poate nu, mamă, trebuie să facem lucruri mari, ci dacă în fiecare zi ne ținem pe direcția asta, adică inclusiv a învăța băieții că nu, furia nu este singura emoție pe care au voie să o exprime, ci că există și alte tipuri de emoții pe care le pot exprima, că sunt în siguranță dacă le exprimă, nu că asta îi face slab sau îi face mai puțin bărbați. Că la fel, este tot un tipar care se tot... Nu plânge că ești bărbat. Exact. De câte ori i s-a zis asta lui Gabi în parc, adică... și la fel, fetelor li se spun alte lucruri, ce ziceam și mai devreme, că trebuie să zâmbești, fetele nu se pot înfuria sau tot felul de lucruri din acestea pe care noi le transmitem mai departe fără să chestionăm fondul și de unde vin și de ce trebuie să le păstrăm la final, pentru că ne uităm în jur și nu mi se pare că construim real o societate în care cu toții să fim nu fericiți, dar măcar să fim în armonie. Mi se pare că toată lumea pierde din tipul și ăsta bărbați și femei. Exact. Ambele sexe mi se pare că pierd. Ai trăit vreodată temerea că și băiatul tău o să ajungă să facă la fel? Da, normal că trăiești și te gândești și încerc să fac tot ce ține de mine. Pe partea de educație încerc să vorbesc cât mai mult cu el, să-l las să se exprime cât mai mult, să nu simtă că nu e ascultat. E adevărat că poți face până la o limită. Că te trezești că vine de la școală cu anumite chestii și tu trebuie să-i explici, stai puțin că nu e așa sau... tot lucruri pe care le aude și cred că e foarte important permanent să vorbești cu ei. Nu e o muncă care se termină vreodată. Dar da, e o chestie limitată. Poți să faci cât ține de tine. Cam aici lucrez. Și trebuie să mai ai încredere și că el, prin faptul că tu ești acolo alături de el, își creează un for interior puternic și poate să înceapă să facă diferența între ce e bine și ce e rău, prin faptul că tu îi arăți niște lucruri și îi vorbești despre niște lucruri. Simte lipsa tatălui în viața lui, vrea niște răspunsuri pentru care nu e lui alături, că ție aici s-a întrerupt povestea. Da, cred că normal orice copil simte lipsa tatălui.
Acum, cred că e încă prea mic, totuși, ca să își pună întrebările astea la modul să chestioneze de ce și cum, dar probabil când va mai crește, el își va căuta aceste răspunsuri, adică sunt pregătite emoțional și pentru Asta treaba vreau asta. să te întreb, dacă ești pregătită efectiv pentru momentele astea. Da, cât pot să fii de pregătită, dar m-am gândit și adică știu că va veni și acel moment și nu mi se pare corect ca eu să interzic acel moment. Mi se pare că e o călătorie a lui în care trebuie să-i fiu alături. Minunat. Ce temeri ai avut în momentul în care ai decis să povestești lucrurile astea? Ce ai crezut că se va întâmpla în momentul în care știai că ai luat decizia, că face parte din procesul tău de vindecare și totuși te expui? Temerile au fost multe, inclusiv pentru viața mea m-am temut. Și nu erau închipuite, adică știu că nu erau închipuite, pentru că vedeam prin faptul că erau încălcate ordinele de protecție, prin toate lucrurile astea care se întâmplau în paralel cu tot procesul juridic. Dar în momentul în care am decis chestia asta, cumva am simțit nevoia și să exprim prin arta asta și că o să mă ajute să mă vindec. Paradoxal, cu cât vorbești mai mult despre subiectul ăsta, cu atât te ajută mai mult să te vindeci, pentru că ți-l asumi ca parte din tine și am trecut prin asta, am făcut asta, ok, puteam să fac mai bine pentru mine, puteam să aleg mai bine pentru mine înainte de tot ce s-a întâmplat, dar asta e și trebuie să merg mai departe și cumva capeți un tip de curaj și un tip de reziliență, inclusiv prin toată partea asta cu autoritățile, prin toată interacțiunea cu ei, cumva devii, cum să zic eu, te întărești, că nu prea ai parte de empatie și atunci știi, începi să-ți asumi asta. Ok, nu o să am parte de empatie, nu o să am parte de prea mult sprijin din partea autorităților, o să fac tot ce ține de mine pe partea asta legală. Am avut și un avocat care m-a ajutat foarte mult și datorită lui chiar am reușit să trec peste și am început, bineînțeles, și terapia și am început să lucrez la proiectul ăsta de artă despre care îți povesteam, de la care cumva a pornit, am văzut fizic, am făcut fizic niște obiecte și de acolo s-a accelerat și mai mult partea asta de vindecare. Am zis, ok, acum am curajul să vorbesc și prin arta mea, ceea ce e un punct în viața unui artist, în momentul în care ce e în interiorul lui poate fi exteriorizat. Ăsta e un moment, unul dintre momentele cheie în partea artistică. Instalația Cuvinte sparte, pe care tu ai făcut-o în momentele în care nici măcar nu te simțeai și nu te aflai în siguranță. Da. După cât timp te-ai simțit în siguranță și cum au privit oamenii din jurul tău momentele astea? Ai avut suport? Te-au susținut oamenii care te cunosc, care te știu, care poate că știau, cunoșteau ce se întâmplă? Da, am avut suport și asta este o parte foarte importantă în ieșirea dintr-o relație de abuz, să ai un sistem de suport. E una dintre chestiile esențiale ca să poți să faci asta. Și da, am avut și prieteni, am avut și familie alături de mine, cu toate că mi-a fost greu să recunosc inițial că trec prin asta și vorbești foarte puțin despre asta. Dar după aceea, după ce am vorbit, am reușit să povestesc și chiar am avut parte de rețeaua mea de suport. Iar faptul că am lucrat la instalația Cuvinte sparte, iarăși m-a ajutat. Mă duceam în perioada aceea și la cursurile de fapt, erau niște sesiuni de terapie în grup la Asociația Anais
și la fel și acolo am cunoscut femei care trecuseră prin ce am trecut eu și mult mai greu. Și atunci și acolo cumva mi-am căpătat o parte din forță și după aceea a venit ideea acestui proiect. Eu tot discutam la terapie că trebuie să-mi regăsesc vocea și că trebuie cumva să... Eram și într-un blocaj artistic, cel puțin pe partea asta, nu pe partea comercială, unde eu lucrez ca să mă întrețin, ci pe partea asta strict de proiect artistic. Și eu pictând porțelan și făcând porțelan, am zis cum ar fi să fac ceva cu porțelan, cu partea asta de traumă și am întrebat într-un grup de cred că erau, nu știu, 2000 de femei în grupul acela. Am povestit în acel grup despre proiectul pe care vreau să-l fac. Deja făcusem primele obiecte, dar cu lucrurile pe care le-am auzit eu. Și ideea acestui proiect era să pun pe porțelan toate expresiile nasoale care sunt spuse în relațiile de abuz. Nu neapărat relație femeie-bărbat abuzator, ci și invers, bărbat-femeie abuzatoare. N-am avut niciun bărbat în proiect pentru că nu a percutat niciunul dintre ei, tocmai din ideea că le e mai greu să vorbească bărbaților dacă trec prin... femeilor, da. Și au răspuns 50 de femei la apelul ăsta al meu. Eu făcusem deja primele obiecte și atunci le-am și arătat. Și... Ai decorat obiecte din porțelan cu expresii abuzive. Și cu flori și chestii frumoase pe care eu le fac în general. În contrast cu... Da. Da. Eu pe porțelan tot timpul pictez chestii delicate, flori, păsări, îmi place foarte mult zona asta decorativă și atunci m-am gândit cum ar fi să pun niște cuvinte de-astea nasoale în contextul ăla, ca să creezi șoc, practic. Ai folosit cuvinte precum zdreanță, mănâncă tu pământ și multe altele. Da. Cum au reacționat oamenii care au văzut această colecție? Asta chiar a fost primul meu obiect, o cană cu o farfurie cu zdreanță, mănâncă tu pământ și era decorată cu flori și foarte delicată și vreau să zic că o aveam în atelier și veneau oamenii, se uitau la ele, se uitau la cana cu farfurie și nu vedeau cuvintele. Mie asta mi se părea fascinant. Deci, efectiv, intri într-o disonanță cognitivă. Psihologic vorbind, mi se pare fascinant că nu vedeau cuvintele. Nu și pot accepta exact. că poți să te adresezi unei ființe umane, nu mai zic de partenerul tău de viață, astfel. Și că frumusețea aia lângă cuvintele astea și pe măsură ce am strâns de la diferite femei expresii, multe se repetau. Adică erau cam aceleași, culmea. Un areal de expresii destul de restrâns, să fim un pic în registru amuzant și dacă înainte să fac niște obiecte de porțelan nu-mi lua atâta timp, pentru proiectul ăsta îmi lua enorm să fac numai unul singur, pentru că erau foarte multe expresii foarte grele, foarte, nu știu, nu că răneau, erau ceva oribil unele dintre ele și am făcut o selecție și am ales câte am putut și câte am putut să fac și am pus toate aceste obiecte, am făcut o instalație sub formă de o masă de familie, pentru că erau platouri, erau căni cu farfurii, tot felul de genul ăsta de obiecte de porțelan prețioase pe care le scoatem la masa de familie de sărbători sau în alte momente și le-am aranjat pe o masă din aceasta mare, cu lumânări, cu fix ca un aranjament de masă de familie și oamenii se puteau plimba de jur împrejurul lor. Am pictat inclusiv șervețelele cu expresii și te puteai plimba, le puteai lua în mână, puteai să vezi ce scrie mai bine și s-au tot plimbat, au venit, erau tot felul de reacții, femei care plângeau, femei care stăteau cu ele în mână așa câte 20 de minute. Crezi că trăiau propriul abuz în momentele alea? Da, fiecare a avut altă reacție.
culmea e că venise cineva de la televiziune să-mi ia un interviu, o doamnă, și n-am mai putut să ia interviu pentru că deci a fost foarte afectată de ce a văzut acolo și a venit în altă zi. După, ceea ce mi s-a părut, eu n-aveam, cum să zic, eu n-am avut nicio așteptare de la instalația asta să creeze, ci mai mult ca un fel de ieșire din interior către exterior. Nu m-am gândit ce reacții or să fie. Drumul tău spre vindecare. Exact. Și interesante și reacțiile bărbaților. Unii nu se uitau deloc, deci nici nu suportau să se uite. Alții mi-au zis, vai, dacă mai ai avut tupeu să scrii așa ceva, și eram... Nu eu am avut tupeu, adică eu doar am pus Lucrurile astea se întâmplă. Da. Și erau și bărbați, într-adevăr, care empatizau și înțelegeau procesul și adică nu judecau niciun fel ce am făcut acolo, dimpotrivă. Și atunci, ar cumpăra cineva așa ceva? Nu știu dacă ar cumpăra, adică m-au mai întrebat tipe dacă aș vinde obiectele acelea și mi s-a părut un pic așa ciudat, dar tot așa apoi mi s-a explicat că tot ca un proces de vindecare, practic ca un fel de împuternicire. Adică arta ta să devină vindecare și pentru alte femei. Da, să-ți iei puterea înapoi prin faptul că îți iei înapoi cuvintele alea, nu te identifici cu ce ți s-a spus. Ceea ce mi s-a părut, da, foarte interesant și alte persoane au zis, eu le-aș sparge, eu le-aș da de pământ. Inițial așa m-am gândit, după ce termin expoziția, să fac un performance și să le spar pe toate. Și după aceea mi s-a părut că e așa o rezolvare mult prea facilă la un proces care deja a necesitat... mai lung și dureros. Exact, și a necesitat oricum multă spargere de vase în interior, să zic așa. Așa că le-am păstrat și le-am mai expus de 2 ori, tot așa, în cadrul diferitelor expoziții, și am zis că poate mai fac ceva, un proiect legat de zona asta, dar mă gândeam mai mult pe hărțuire stradală, tot cu chestii care ni se spun, dar pe stradă, ca femei, pe care le auzi, că și aici sunt destule povești și tot în ideea asta, dar doar sună să fie... foarte bine, sună foarte bine și dar foarte necesar încă. N-am reușit să-l fac. Este timp. Cum îți echilibrezi munca ta, partea asta comercială, creatoare de frumos și atât, cu misiunea asta profundă pe care o ai și pe care ți-o exprimi în zona ta de, hai să zicem, feminism până la urmă, chiar reinterpretat, așa, mai adaptat zilelor noastre, pentru că din conversația noastră este clar că tu nu ești împotriva bărbaților. Tu chiar spui că și ei au nevoie de ajutor. Da, nu sunt împotriva bărbaților, cred că și ei sunt victime ale acestui sistem ca și noi, din păcate. Chiar am un partener pe care îl iubesc foarte mult și este clar că nu sunt împotriva lor. Partea asta de echilibru între zona comercială, să zicem, a ceea ce fac, cănuțe frumoase, că fac bijuterii din porțelan și toate lucrurile acestea de antreprenoriat pe care le fac ca să mă întrețin, intră în conflict cu partea asta artistică din care să zicem că nu am niciun tip de profit material, intră în conflict din punct de vedere al timpului, pentru că mi-aș dori să fac mai mult din partea artistică, dar știu că nu aduce financiar cât aduce partea asta în care eu mă duc și pictez un perete frumos, fac o cană frumoasă și toate lucrurile îmi fac la fel de multă plăcere. Adică tot ce fac cu mare drag pentru ceea ce am învățat și hotărât și sunt asumată și pe partea aceea. Dar da, câteodată simți nevoia să mai lucrezi alt tip de proiecte și nu am prea mult timp de direcția asta. Știu că internațional există artiști care au ajuns să devină foarte valoroși tocmai pentru că și-au pus durerea pe tapet. Uh-huh. Crezi că România nu este pregătită pentru un astfel de artist? Nu este pregătită și o spun și din faptul că am destule exemple în jur de la prietenii mei artiști care fac proiecte importante, doar că cumva nu ajung la public sau dacă ajung
publicul le judecă greșit sau le judecă la modul că ce nevoie avem de asta sau duceți-vă la muncă sau alte tot preconcepții din acestea. Cred că arta e o modalitate foarte bună de a denunța niște lucruri și de a vorbi despre niște lucruri care sunt foarte greu aduse în discuție. Văd foarte mult pe zona de teatru social că se discută despre tot felul de subiecte tabu, inclusiv despre violență domestică și asta mă bucură și mi se pare că acolo e o zonă în care poți să ajungi mai ușor la public. Printr-o piesă de teatru, de exemplu, poți să ajungi mai ușor la public decât printr-o lucrare de artă, din punctul meu de vedere. Oamenii sunt un pic mai deschiși la ideea de a merge să vadă ceva. Culmea e că și acum sunt implicat într-un astfel de proiect cu o piesă de teatru, dar nu fac partea de pictură sau ceva, fac partea de comunicare media. Și dacă nu pot să mă exprim prin proiectele mele, mă implic tot timpul în proiecte care au legătură cu zona aceasta feministă. Și cam așa fac cu echilibru. Ce mesaj ai tu pentru femeile care ne ascultă, ne urmăresc și poate înghit în sec ascultându-ne? Așa, mesaje ar fi multe. Cumva prin tot ceea ce fac încerc să aduc puterea altor femei. Inclusiv fac partea asta de să scriu despre femei artiste din toate timpurile, care iarăși este un proiect foarte drag mie, Istoria artei la feminin, și cumva inclusiv de acolo, prin faptul că femeile citesc despre alte femei care au reușit cumva, în ciuda obstacolelor, să-și urmeze visele, și asta dă putere. Modele, altfel de modele. Exact. Și cum facem și noi în We Are Half. Exact. Și munca asta de a scoate la lumină acele modele, că ele nu că nu au existat, ci nu au avut ocazia să fie scoase la lumină și să fim serioși. La istoria artei nu înveți numai despre artiști. Culmea că eu la facultatea de arte eram convinsă că sunt foarte puține femei artiste, pentru că nu te învăța nimeni de ele. Știai de Frida Kahlo și atâta. Și de aceea am început și proiectul ăsta cu Istoria artei la feminin. Și cât despre partea asta de împuternicire în relații și în relațiile de abuz, cred că e important ca femeile să fie crezute. Asta este un aspect foarte important și e important să știe că există o rețea de suport și să-și creeze această rețea de suport dinainte să iasă din relația de abuz, încet, încet. Din punctul meu de vedere este esențial. Și e important inclusiv independența aceasta financiară pe care orice femeie trebuie să o aibă, tocmai pentru a nu stagna într-o relație toxică de orice tip, nu numai sentimental, și pentru a avea puterea propriilor decizii. Ceea ce faci și tu prin munca ta, fix chestia asta, că dorești să aduci împuternicirea femeilor prin asumarea aceasta financiară a puterilor. Mulțumesc foarte mult, Elena, pentru toată discuția noastră, pentru sinceritatea și deschiderea ta, pentru toate sfaturile prețioase. Da, este clar că și eu cred că esențial este ca femeile să fie independente din punct de vedere economic, să-și câștige proprii bani, să lupte pentru educația lor, pentru că acest lucru ne privește și pe noi, toți în societate, nu doar pe ele, ca efecte și ca multe lucruri care nu merg astăzi în societatea românească. Eu vă mulțumesc din inimă că ne-ați ascultat. Până data viitoare, a fost Mihaela Tudor, fondatoarea mișcării sociale We Are Half. Mulțumesc pagina de media pentru toată susținerea în realizarea acestui podcast.